Ia. Nu te înneci. Teo, Teo. Ia. Nu, așa, că te duci pe... Răstoarne apa. Răstoarne apa. Aqua Gym. Aqua Gym. Tibi. Mai fă-i odată delfinul ca să filmezi. Să-i fac delfinul lui Teo. Să o filmezi. Ha. Tu ești greu, mama. Tu ești greu, mă, mami, mă. Stai să respiri? Să respiri. Mă, mami, ești greu. Ia, auzi, dar a fost... Puteți să... Mai nu să scăpați! Ia, dă-ți imagine, Mai dă-te Băi, mamă, răstoarne apa. Nu mai rupe salcea, Tibi. Uite, mă, Tibi, ce ai făcut, măi, mamă, mă. Că dăm afară, nu-i nimic, gata. Dar nu știi, dă-te-i vodă. Eu te văd, e disperat, nu știi ce ai faci. Uite, fii atent. Filmează Hana. Nu știi ce ai faci. Nu știa ce-i faci lui Tibi. Măi, să nu rupi piscina, mai. Vodă jos că spargi piscina. Alex, uite așa. Vezi, dă încoace. Umple piscina de păr, mă. Nu, crătește-te, dă sus la apă, că pui pără în piscină. Așa, it's too much fun. N-am așa nimic. Teo, vodă, ieși.